Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-o lume în care măștile se topesc uneori pe piele, declarațiile lui Slatircoglu au venit ca o ruptură violentă de tăcere. Cu o frază care a rezonat ca un glonț în inima presei tabloide, el știa să fie iubit doar pe scenă, nu și în viața reală. Actrița a transformat o rană veche într-un titlu. Nu a fost nevoie să menționeze nume. Toată lumea știa că vorbește despre Halil Ibrahim, bărbatul care cândva a împărtășit cu ea nu doar un serial, ci și zvonuri despre o iubire adevărată. Ceea ce a fost surprinzător a fost nu doar duritatea cuvintelor ei, ci și momentul ales de ea pentru a le rosti. Multă vreme, Slatircoglu fusese precaută, chiar evazivă, atunci când era întrebată despre fostul ei partener. Dar de data aceasta, actrița a renunțat la fațadă. Am experimentat doar o iubire falsă, a spus ea, ca și cum cineva ar arunca în vânt un adevăr prins în gât. Și prin aceasta, a clarificat faptul că, în spatele luminilor și al camerelor de filmat, povestea fusese mai puțin magică decât își imagina publicul. Rețelele de socializare au erupt într-o furtună de opinii, și pe bună dreptate. Pe de o parte, urmăritorii ei i-au aplaudat curajul. În sfârșit, o femeie care a vorbit deschis despre o durere îndurerată. Pe de altă parte, apărătorii lui Halil Ibrahim au reacționat cu dezamăgire și neîncredere. În câteva ore, citatele lui Slatircoglu au devenit subiecte de trend, iar cuvintele ei au devenit arme de dezbatere. Inimile divizate ale fanilor băteau în ritmul unui război tăcut. Cel mai discutat aspect a fost capacitatea sa de a sintetiza durerea în fraze tăioase, aproape poetice. Există oameni care iubesc doar atunci când există un scenariu, a spus el într-un alt moment al interviului. Fraze care, dincolo de orice controversă, au dezvăluit o rană care nu se vindecase încă complet. Cel mai tulburător lucru pentru mulți a fost realizarea că chimia pe care o vedeau pe ecran s-ar putea să nu fie existat niciodată în afara acestuia. Între timp, Halil Ibrahim a optat pentru tăcere. Nici o declarație, nici un gest, nici măcar un like pe rețelele de socializare care ar putea fi interpretat ca un răspuns. Această absență, pentru unii, a fost înțelepciune. Pentru alții, a fost o confirmare. Evita Halil Ibrahim conflictul sau pur și simplu nu avea nimic de spus pentru că știa că adevărul ieșise deja la iveală? Editorialiștii de bârfe s-au grăbit să scoată praful din interviuri vechi, scene înregistrate și priviri înghețate în fotografii pentru a căuta indicii. Existau semne că totul era rupt de dinainte. Se prefăcuseră prea bine sau era publicul cel care voia să creadă o poveste de dragoste care exista doar în scenariu? Îndoielile s-au înmulțit pe măsură ce analizele emoționale se răspândeau ca niște fire invizibile printre fani. Adevărul este că Slatircoglu nu a dat înapoi. Departe de asta, a fost mai statornică ca niciodată. Nu mă întorc în trecut, nici măcar pentru a culege veștile bune, a spus ea câteva zile mai târziu. O declarație care a pus capăt oricărei speranțe de împăcare. Era clar că scopul ei nu era să provoace, ci să se elibereze. Să spună ceea ce simțea, în sfârșit, fără teama de a răni pe cineva care o rănise deja. Acest nou ton pentru actriță a dus cu sine și o imagine reînnoită. Mai încrezătoare, mai puternică, mai reală. Brandurile de modă, regizorii și chiar fanii ei au început să o vadă într-o lumină diferită. Nu mai era doar actrița talentată pe care toată lumea o admira, ci femeia care a îndrăznit să-și spună povestea fără să ceară permisiunea. O nouă narațiune se contura, iar Slatircoglu era dispusă să o scrie cu propria cerneală. Unii colegi din presă i-au ieșit în apărare, subliniind cât de dificil este să vorbești deschis într-o industrie care preferă corectitudinea politică.
nu toată lumea are curajul Slatircoglu, a scris o scenaristă pe rețelele de socializare, iar ea avea dreptate. Era neobișnuit să vezi o tânără actriță zguduind lucrurile în felul acesta. Mărturisirea ei vorbea nu doar despre o relație, ci despre o perioadă din viața ei când a învățat că dragostea nu este întotdeauna trăită în cuplu. Desigur, au apărut și comentarii critice. Aceștia au acuzat-o pe Slatircoglu de oportunism, de folosirea dramei ca strategie. Cu toate acestea, majoritatea experților au fost de acord că vorbele ei nu sunau repetate, ci autentice. Pentru că atunci când o rană devine adevărată, nu mai are nevoie de explicații, iar ea știa asta. Între timp, fanii lui Halil Ibrahim așteptau un răspuns care nu a venit niciodată. Doar tăcere. O tăcere care, pentru mine, a fost mai elocventă decât orice apărare. A fost rănit? A regretat? Indiferent? Teoriile au abundat, dar singurul lucru clar a fost că ceva se rupsese, nu pe ecran, ci în viața reală. Și nu exista nicio modalitate de a derula înapoi acea scenă. Această situație a reaprins și dezbaterea despre relațiile de pe platourile de filmare. Este posibil să separi munca de sentimente? Poți iubi în fața camerei și apoi să te oprești când se sting luminile? Povestea lui Slatircoglu și a lui Halil Ibrahim a devenit un exemplu și un avertisment pentru cei care încep să confunde ficțiunea cu realitatea. Pentru că uneori, dragostea de pe ecran nu supraviețuiește primei modificări de montaj. Profesional, Slatircoglu pare să treacă printr-una dintre cele mai bune perioade ale sale. Proiecte noi, aplauze, contracte și premii. Dar această mărturisire a avut cel mai mare impact. Capacitatea ei de a arăta vulnerabilitate fără a-și pierde din putere, de a împărtăși fără dramă. Și asta, în lumea divertismentului, este mai rar decât un scenariu perfect. Printre cele mai virale comentarii, unul a ieșit în evidență. Slatircoglu a spus într-o singură propoziție ceea ce mulți tac toată viața. Și poate aceasta este cheia agitației. Pentru că nu era vorba doar despre ea și Halil Ibrahim. Era vorba despre toți acei oameni care au iubit pe cineva care știa doar să se comporte ca un partener, dar nu a știut niciodată cu adevărat să fie unul. Slatircoglu a vorbit pentru mult mai multe voci decât și-a imaginat. Acum, timpul va spune dacă Halil Ibrahim decide să-și spună versiunea. Dar chiar dacă nu o va face, această poveste a fost deja scrisă. În interviuri, pe rețelele de socializare, în titluri și, mai presus de toate, în amintirile emoționante ale fanilor. Pentru că dragostea falsă poate răni mai mult decât singurătatea, iar asta a îndrăznit Slatircoglu, cu vocea ei fermă, să spună lumii. Pascali.